Salutare! Încep prin a-ți spune că abia aștept să aflu cine te cunoaște cel mai bine. Probabil mulți vor spune că mama sau partenerul de viață și răspunsul ar fi perfect. Totuși, uneori eu înclin să cred că cel mai bine ne cunosc cei cu care ne-am certat. De ce spun asta? Pentru că la nervi omul își dă arama pe față și se comportă așa cum este el de fapt, fără măști și fără să respecte regulile sociale care spun că trebuie să fim politicoși mereu. Cine mă cunoaște mai bine? Vei afla ce i-am spus soțului meu. Răspunsul s-ar putea să te surprindă la un moment dat, așa că te invit să rămâi alături de mine. Iubitule, tu mă știi bine, tu îmi cunoști cele mai ascunse gânduri, cele mai mari neliniști, cele mai necugetate speranțe. Știi cine sunt, cum sunt, de ce sunt și ce vreau de la viață. Așa a fost de la început, de când m-ai ținut de mână prima dată, de când mi-ai oferit primul zâmbet luminos, prima încurajare și prima promisiune. Mi-ai spus atunci că vom rămâne mereu împreună, că vom face multe din lucrurile pe care până atunci doar le visasem. Ai spus că vom munci și vom lupta pentru ca nouă și copilului să ne fie bine. Nu îți pot reproșa nimic. Ai făcut totul așa cum ai promis, iar ceea ce încă nu s-a făcut, avem timp să facem în viitor. Mi-ai intuit mereu gândurile, ai ghicit care îmi sunt dorințele și ai luptat pentru ca mie să îmi fie bine. Să nu crezi că am uitat sau că nu apreciez. Încerc zilnic să îți mulțumesc pentru iubirea pe care mi-o oferi, pentru gesturile mărunte cu care mă faci fericită, pentru gesturile mari care îmi spun că sunt o femeie norocoasă. Atunci când ți-am spus că nu mă mai simt bine la bloc, că mi-aș dori o casă, o curte imensă, plină de flori și de verdeață, știind că deocamdată nu ne-o putem permite, mi-ai umplut apartamentul de ghivece cu flori. Atunci când am spus că mi-ar plăcea să am o casă într-un vârf de munte, departe de aglomerație și praf, știind că va fi greu de îndeplinit această dorință, ai făcut în așa fel încât să ajung des la muntele pe care îl iubesc cu toată ființa mea, să respir miros de brad și să beau apă de izvor. Atunci când ți-am spus că aș vrea să pot fi mai dulce cu tine chiar și în zilele în care grijile mă copleșesc, ai glumit cu mine și mi-ai cumpărat o plasă de dulciuri. Atunci când m-am decis să duc o carte în părculeț pentru că îmi plăcuse ideea de a lăsa unui necunoscut cuvintele magice adunate între coperte, iar ai glumit, spunând că data viitoare când mai cer cărți prin librării, mă vei trimite în parc să caut cărțile lăsate de alții. Pentru toate astea, dar și pentru cele despre care nu am vorbit aici, sunt pe veci recunoscătoare. Dar nu concep să ne certăm o seară întreagă din cauza piscinei, din curtea pe care o vom avea când ne vom muta la casă în vârful muntelui. Cum să vrei, măi frate, o piscină mare cu apa limpede ca de cleștar, dar să o vrei neacoperită, la mila naturii? Cine crezi că va da frunzele căzute din copaci? Că le va aduna? Mă vezi pe mine cu grebla în mână, strângând la margine de bazin conuri de brad și crenguțe anemice? Soțul meu, își cer insistent în public să îți retragi cuvintele, să îmi promiți că vei face tot ce e posibil pentru ca eu să mă pot bălăci în piscină fără teamă. Desigur, videoclipul Cine mă cunoaște mai bine este doar o încercare de a te face să zâmbești. Conține multe adevăruri, dar am vrut să aduc în public și momentul în care eu și soțul meu ne-am dat seama că ne certam pentru ceva ce nu aveam. Ți se întâmplă și ție?